Salutare, prieteni! Și bine ați venit la testul nostru cu noul Jeep Renegade. Yeah! Una bella macchina basata sulla piattaforma della Fiat 500X. You like? Deși cei de la Jeep sunt, cum ar veni, inventatorii SUV-ului, până acum nu au oferit un concurent în tot mai neîncăpătoarea clasă a SUV-urilor subnutrite. Așa că noul Renegade vine să rezolve această problemă și chiar dacă este construit în Italia pe platforma lui Fiat 500X, designul și micile detalii stilistice îl fac mai american ca niciodată. Și trebuie să recunosc din start că sunt un mare fan al acestei mașini și asta pentru că Renegade este primul SUV subnutrit pe care eu îl conduc, care nu se chinuie să pară altceva decât este. Mașina asta nu seamănă cu nimic din ce am condus până acum în materie de crossover. Nu are o poziție nefiresc de joasă la volan, ca un Renault Kadjar, de exemplu. Nu este doar un hatchback cu garda la sol ceva mai mare și, cel mai important, se simte foarte bine pe drumurile accidentate. Pur și simplu, noul Jeep Renegade are detalii tehnice și capabilități reale de off-road. Dar mai întâi, haideți să vă povestesc puțin despre mașină și despre cum se conduce aceasta pe asfalt. Astăzi conducem varianta Trailhawk, varianta de top, echipată cu un motor diesel de 2 litri și 170 de cai putere, capabil să producă un cuplu maxim de 350 de Nm. Și chiar dacă cifrele sugerează altceva, penalizat fiind de greutatea destul de mare, de aproape 1,6 tone, Jeep Renegade face 100 în abia 8,9 secunde, iar viteza maximă este de 201 km/h. Motorul este ușor zgomotos și uneori la turații foarte joase face ca întreaga caroserie să vibreze, însă mie îmi place foarte mult sunetul acestuia. Are un niz așa de 6 cilindri, sună foarte musculos, foarte potent. Mașina în cauză este echipată foarte bine. Avem un excelent display multifuncțional de 7 inch integrat în instrumentele de bord, navigație care are și ea un ecran touchscreen de 6,5 inch, climatizare bizonă, senzor de parcare și multe alte mărunțișuri. Suspensia este confortabilă, direcția este suficient de precisă pentru o astfel de mașină, iar ținuta de drum este bună. Totuși, când vedeți în depărtare un viraj, lăsați-o mai ușor, pentru că suspensia moale împreună cu centrul de greutate ridicat nu fac pereche bună, așa că rulul este destul de pronunțat. Atașat motorului avem o cutie în 9 rapoarte, da, ați auzit bine, 9 rapoarte, etajată extrem de bine, care schimbă foarte lin și rapid treptele. Și mulțumită celor 9 rapoarte, pe un drum Sibiu-București am reușit un consum de 6,5%, iar în oraș, vorbim de Sibiu, da? Consumul n-a sărit de 8. Îmi place foarte mult senzația de spațiu pe care ți-o oferă mașina asta. Plafonul este înalt, toate geamurile sunt mari, poziția la volan e foarte înaltă și asta îți oferă o vizibilitate excelentă oriunde te uiți. Interiorul per total este cam spartan. Are plastic mai peste tot, însă calitatea materialelor e totuși bună. Singurul lucru care mă enervează e tapiseria de pe scaun. Nu pare a fi dintr-un material textil de foarte bună calitate și, sincer să fiu, la un preț de pornire de mai bine de 34.000 de euro, m-aș fi așteptat la altceva, cum ar fi o tapiserie din piele. Acum haideți să părăsim asfaltul
și să vedem ce ne oferă această variantă a lui Jeep Renegade Trailhawk relativ la condusul în off-road. Noi, în primul rând, avem suspensii special gândite pentru off-road, garda la sol ridicată cu 35 de mm, pachet de scuturi pentru transmisie, cutie de transfer, rezervor și suspensii față și nu în ultimul rând, evident, tracțiune integrală. Tracțiune integrală care este ajutată de modul 4-Wheel Drive Low al cutiei de viteze. Ce face acest mod? Păi pe scurt, acest mod imită o transmisie cu reductor folosindu-se de prima treaptă a cutiei. Aceasta are un raport de demultiplicare de 20:1, deci este foarte scurtă, iar când cuplați modul 4-Wheel Drive Low, transmisia nu va schimba mai sus de treapta întâi și așa veți avea întreg cuplul motorului la dispoziție. Acesta este și motivul pentru care Renegade-ul dotat cu transmisie automată 9 trepte va folosi foarte rar a întâia la plecarea de pe loc. Excepție fac bineînțeles momentele în care pedala de accelerație este apăsată mai tare de 80% din cursa ei, caz în care cutia va retrograda în treapta întâi. Apoi avem un sistem special de control al tracțiunii, Select Terrain 2, cu 5 moduri selectabile: zăpadă, nisip, noroi, pietre și, nu în ultimul rând, modul auto, care îi permite mașinii să selecteze ea ce crede de cuvință. Și surprinzător, aceste moduri chiar funcționează și vezi un comportament diferit al mașinii. De îndată ce ai ales unul, simți cutia de viteze cum reacționează și schimbă comportamentul în funcție de ce ai ales. Singura problemă pe care am avut-o cu tracțiunea acestei mașini a fost pe o pantă destul de înaltă, trebuie să recunosc, plină de noroi în combinație cu iarbă udă, la care mașina n-a prea făcut față. Însă sunt fer convins că dacă montați niște anvelope speciale pentru off-road, veți fi surprinși de locurile în care veți putea ajunge cu acest Renegade. În final, sistemul Hill Descent Control, care practic coboară singur mașina de pe o pantă înclinată, face ca noul Jeep Renegade Trailhawk să fie unul din puținele crossovere de pe piață echipate complet pentru off-road. În mod clar, designul acestei mașini nu va fi pe placul oricui și părerea mea este că va trebui să fiți foarte atenți când alegeți o culoare. Eu am văzut zilele trecute unul argintiu și este absolut horror. Însă Jeep Renegade este genul de mașină pe care mai întâi trebuie să o conduci și abia apoi să-ți dai cu părere. Eu unul termin testul ăsta foarte impresionat de ce poate mașina asta, în mod special în off-road. Noul Jeep Renegade Trailhawk este făcut pentru oamenii ceva mai aventuroși, dar care preferă o mașină de familie bună la toate. Prin urmare, capabilă și de off-road. Iar dacă v-ați cumpărat un astfel de Jeep și după plimbarea de duminică dimineața mașina nu arată așa, atunci vă spun sincer, l-ați cumpărat degeaba.